mulțumesc. Nu mai sunt președinte la Police Center, dar sunt fondator. Deci m-am tot gândit cum să fac prezentarea asta și până la urmă am zis că o să cedez impulsului și o să vocilor piticilor mei. De asta se numește așa, pitici mei activiști. Deci chiar am avut o grămadă de scenarii în cap. Deci aș fi început cu un clip din Matrix, aș fi zis cum e cu să iei pilula albastră sau roșie. După aceea m-aș fi pus, m-aș fi dat mare că știu bine engleză și aș explica de niche și opportunity și toate alea. Ceea v-aș fi uimit cu citate deștepte de alu, că citesc filozofie și așa mai departe. După aia aș fi zis, bă, stai să vă zic și din Biblie un pic asta și cu ăsta. După aia m-aș fi apucat să vă explic, uite cum văd eu lumea și în alb și în roșu, încă tot mi-au zis că trebuie să fiu și cu alb și cu roșu cu negru aici, deci am zis, băi, cu roșu nu prea mă pricep, dar măcar să pun pe aici. Să vă dau și să vorbesc despre inovație și o să vă uimesc cât de deștept sunt. Bun, n-a mers. Piticii mei au protestat foarte puternic că nu facem treaba asta azi. După aceea le-am propus o altă alternativă. Deci ăsta e ultimul citat deștept. Deci au venit cu veto ăsta și am zis, bă, hai să încercăm așa. Să încercăm cu sufletul activistului, este cel mai pur, bunătatea lui, oricum puteți să citiți toate astea. Aici am avut o problemă și mai mare, că piticii au început să huiduie. Băi, gura, nu ești Dan Puric și dacă vrei să fii Dan Puric, măcar încearcă cu ceva pantonimă. Nu mă pricep la pantonimă, așa că a fost destul de greu să îi liniștesc. M-am gândit după aia, ok, o să vă impresionez cu premiile pe care le-am câștigat. Deci, și probabil o să mă și plâng cât de neînțeles sunt, cât de puțin mă folosește societatea asta, uite ce deștept sunt cu toate premiile ăștia și degeaba. Dar după aia am zis, stai că tocmai am invitat oamenii ăștia la TEDx, deci dacă vreau pot să mă și explic, nu sunt deloc neînțeles, mai și mă publică lumea și prin dilema, deci nu a mers nici asta. După aia m-am gândit că o să încep glorios. O să vă zic că filmul documentar pe care l-am produs împreună cu altă lume a reușit, a câștigat The Golden Eye la Zurich. După aia m-am gândit că sună mai bine așa. Țăganul și ochiul de haur. Că am luat ochiul de haur, ar suna frumos pentru o grămadă de jurnaliști, probabil aș fi fost și acolo. Bine, dar n-ai fost ok. N-ai fost ok, că de fapt nu l-am câștigat eu. Am fost cu ideea pe la început, cu ceva sugestii. În rest au fost o grămadă de oameni absolut senzaționali care au lucrat pentru filmul ăsta și care au făcut mult mai multe lucruri decât am făcut eu. Și aici trebuie să deschid o paranteză. Am întrebat-o pe mama, sunt foarte serios. Deci am întrebat-o pe mama dacă am mâncat rahat când am fost mic. Mi-a confirmat, da, am făcut și așa se justifică, din punctul meu de vedere, faptul că am o grămadă de oameni absolut senzaționali care lucrează cu mine și care mă acceptă așa straniu cum sunt câteodată. Bun, dar să revenim la ochiul de haur. Putem să dăm filmul? Asta e trailerul. Pe mine de ce mă iubești? Că te iubesc, ești o lume frumoasă. Să mă uit aici. Nu mai cânt. Petre Siminica este condamnată 7 ani pentru trafic și consum de droguri. Cu diabet? 3. Și cine a avut grijă de ei în perioada asta?
Se doar de mama? Pentru cine am riscat? Pentru cine am venit la pușcărie? Ai plecat de aici. Ai face ceva cu viața ta. Și pe Ana o mai iubești? Piticii mei tot n-au fost fericiți. M-am gândit să vă zic povestea lui Totonel, care e o poveste absolut fabuloasă, dar mai bine vedeți filmul. După aceea am gândit să vă povestesc despre ce facem noi în ferentari, despre cât de tari sunt oamenii cu care lucrez. Dar m-am gândit, Raluca oricum e aici, așa că poate să vă povestească ea. Și bla bla, cât de fantastici și senzațional suntem, probabil ați tot auzit și nu vă plictisesc. Imediat după asta m-am gândit, ok, după ce Victoria, având Victoria asta, m-am gândit că am dat-o în bară de foarte multe ori. Și bineînțeles, gândul meu, asta, nu mai, da și voi slide-urile un pic, ăsta următorul, ăștia sunt diferentari. Mai dați slide-urile până când vă zic eu și următorul. Și următor. Ok. Și imediat mi s-a dus gândul la Jordan. Pentru bărbații din sală, Jordan nu e o femeie. Jordan pe capul meu e decât unul singur. Și pe ăla e Michael. Michael, adică MJ. Pentru păcătoșii care nu știți cine e Jordan, e Dumnezeu basketului, să fiți iertați. Și am zis că cel mai bine ar fi să-l pun pe domnul Jordan să vă zică cum e cu a dat-o în bară. Și ar trebui. I've missed more than 9,000 shots in my career. I've lost almost 300 games. 26 times I've been trusted to take the game-winning shot and missed. I failed over and over again in my life. And that is why I succeed. I've missed more than 9,000 shots in my career. I've lost almost 300 games. 26 times I've been trusted to take the game-winning shot. And missed. I've failed over and over and over again in my life. And that is why I succeed. Ok. Sunt în 1996, sunt în Chicago. Am ajuns în Chicago, bineînțeles, pentru MJ, că e Dumnezeu meu și sunt foarte fericit că stau în același oraș cu zeul Jordan. Abia am ieșit din sărăcie, sunt vreo 2 săptămâni de când abia am ieșit din sărăcie și mă simt destul de bine, adică mă simt ok, sunt cu Jordan acolo, amândoi suntem din cârduri, dar un pic diferite, cârdul meu nu e așa de bine apreciat ca cârdul lui, mai ales în România. După aceea am aflat că sunt o grămadă de stereotipe frumoase prin Statele Unite despre cârdul meu, că aș fi boem, romantic, iubăreț. Am zis, băi, stai că de fapt stă mai bine decât Jordan, că l-a agățat, funcționează mai ușor să fii din partea mea. Jordan m-a inspirat într-o grămadă de lucruri pe care le-am făcut în viață. Visam că o să reușesc să zbor ca Jordan, indiferent de cârdul care suntem, Jordan zboară cel mai frumos, după câte ați văzut. Da, bine, am reușit într-o noapte să mă visez că zburam, dar după aceea am visat că mă zbură ca lebădoi și am zis, bă, stai că nu e Jordan, probabil sunt povestile alea din Viena care mă fac pe mine să zbor așa frumos. În sfârșit, sunt într-un magazin undeva
în Chicago, unde strada se numește Polanski, într-un magazin Safeway pentru cei care ați fost prin state. Safeway e un magazin de ăsta foarte frumos, cu o grămadă de chestii, destul de elegant. Și eu eram la fel de elegant, mă înțolisem cu niște haine de la, cum se numește asta, mă? Salvation Army. Așa, de la Salvation Army aveam niște pantofi cam ca ăștia, dar roșii, așa frumușei. Eram elegant. Și merg eu prin Safeway, așa, intrasem și eu niște bani și ziceam să fiu și eu azi mai deosebit. Și în fața mea o doamnă. O doamnă îmbrăcată tot cam așa de bine ca și mine. Și doamna stă și începe, se uita prin lactate. Și era chiar nervoasă de se vedea, iritată. Așa vine o americancă și doamna îi zice așa, smântână, unde aveți smântână? Americanca zice așa la ea și răspunde logic, excuse me, smântână făi, n-aveți smântână? Aia iarăși, excuse me, smântână făi, femeie ce nu pricep, smântână, am nevoie de smântână. Asta, la un moment dat, duce și începe să caute, își caută, își caută prin toate alea, deci vreo 10 minute transpiră femeia aia să, făi, smântână, ți-am zis, nu lapte bătut, nu unt, ce ai fă proastă, o smântână, ce nu pricep, smântână, smântână, deci stăm și mă uitam ca la teatru, deci nu venea să cred că mi se întâmplă. În sfârșit, femeia reușește și descoperă smântâna, aduce ăștia smântână, asta satisfăcută, zice, ai văzut că se poate? Smântână! Americanca așa, se uită așa, sour cream, smentene. Da, fă, smântână, așa, baf! Se duce fata la, chiar plătește așa, avea fața aia fericită de am fraierit-o pe americanca asta. Și acum, ce legătură are toată chestia asta cu ce vreau eu să zic? În ultimii vreo 20 de ani, mă tot duc la conferințe de ăștia sofisticate, frumușele, prin hoteluri de 5 stele și ce fac la conferințele alea? Bine, exagerez, dar în mod practic asta fac. Mă duc și bag, Doamne Europa, fă, Doamne Europa! Aruncăm banii pe degeaba, dăm în conferințe, în dălea, hai să ne potolim. Ăștia îmi zic, within the flexicurity framework, we will mainstream the effective and sustainable implementation of the flagship initiative. Eu zic iarăși, fă, aruncăm banii aiurea, ești nebună, hai, pe hârtipul ăla. Ăștia iarăși, the exhaustive log frame of the strategic approach towards the process involving vrăjeală, doamnă, e vrăjeală, hai să facem ceva, mor țiganii aia de foame în comunitățile lor și noi zicem că totul e bine. More effort will be put towards the transposition in reality of the Lisbon agenda, the commission will steer this process. Doamnă, nu ne înțelegem deloc, janez romanez. We strive towards achieving comprehensive and multifunctional matrices of assessment and evaluation. Și la un moment dat mă simt, smântână, fă, smântână, ce nu pricep, smântână. E, cam asta mi se pare mie că e viața activistului pe drepturile omului în acest moment. Deci noi urlăm smântână, doamna Europa habar n-are despre ce vorbim noi și fiecare ne înțelegem deloc. Și înainte de a termina, că mai am 59 de secunde plus 30 că a fost întârzierea, vă zic povestea lui Robinet. Deci Robinet e un puș cu care am început noi să lucrăm prima oară când am venit acolo. L-am luat la fotbal, e un puș frumușel foc. Și tot îl bat eu la cap cu școala, Băi, Robinet, trebuie să stai la școală, acum e la liceu. Și stă la școală. Și la un moment dat ăsta furios, bă, Valeriu, mă mai lași cu școala aia ta? La ce dracu-l întrebuie școala ta? Eu zic, băi, Romine, gura că bagi genoflexiuni de nu te vezi. Asta nu, bă, dar serios, zi-mi, ce ai făcut tu în viață? Câți ani ai fost la școală? Vreo 20. Și ce ai? Ai ceva? Ai bani? Ai mașină? Eu zic, da, am mașina aia sub barul ăla, bani am și eu și banca că datorez. I-am zis, cam ce am. Se uită ăsta așa cu dezgust la mine și zice, bă, păi, pe șmechereală? Eu fac banii ăștia în 2 ani de zile, dacă am noroc la o spargere, la o vânzare, o chestie de droguri, tu ești de fapt fraier.
Și am stat, m-am gândit un pic, am zis, bă, stai că na, băiatul nu e chiar departe de adevăr. Și mă gândesc așa, uitându-mă la ce se întâmplă în momentul ăsta cu activiștii, că și noi mergem tot cam pe șmechereală. Deci facem cam același lucru. Un pic de șmechereală aici, mai îmbunătățim un raport, mai facem o conferințucă, mai facem o chestie de-asta mică, ne justificăm salariile alea câteodată nesimțite, mai ales scuze, pe la organizațiile interguvernamentale mari și pretindem că totul e bine și frumos. Ne ducem, recităm framework, log frame, ca să ne înțeleagă oamenii și în capul nostru ne vine tot timpul să urlăm vrăjeală, făi, vrăjeală.